Greșeala numărul 1 pe care o faci atunci când înveți verbele în italiană este să completezi tabele cu toate timpurile, dar nu știi încă suficiente cuvinte. Memorezi finaluri la greu și totuși, la bar, nu știi să ceri nici măcar o apă. Dragii mei, aceasta este memorare fără context, fără vocabular activ, tabelele rămân pe hârtie și atât. Așadar, dacă nu ai încă o bază solidă de vocabular, învățatul verbelor este inutil. Ce îți recomand dacă ești la început? Notează-ți frazele și expresiile pe care le folosești zilnic. Tradu-le, rostește-le cu voce tare și aplică-le în conversații reale. Nu ai nevoie de verbe și cuvinte la întâmplare, ci de cuvinte utile din viața ta de zi cu zi. Astfel vei vedea rezultate rapid, motivația ta va crește și abia apoi va fi momentul potrivit să aprofundezi verbele. Iar dacă ai deja o bază de vocabular și vrei să începi cu verbele, îți recomand să te concentrezi pe prezent, perfect compus și viitor. Atât. Până nu înțelegi cum se formează și mai ales în ce contexte se folosesc, nu are rost să te complici cu alte timpuri verbale. Dacă vrei să îți analizezi situația ta concretă, programează-te la o consultație gratuită cu mine. Scrie consultație în comentarii și îți trimit linkul de înscriere.